din interior. Aici noi suntem romanii. Doamne, ferește, acolo nu mă bag. Când văd ăștia mari și când sunt și eu mare, nu mă bag. Nu mă bag. Da. Raluca. Dar morții mătii. Fuck you. Ok. Acum trebuie să mă concentrez prea vorbesc mult ca să mă concentrez. Deci, vine așa. Get the fuck out of my ass, bitch. Get the fuck out. Get in my fucking ass, bitch. No! No! Fuck you! Fuck! Fuck! No! Ok. Nu te duce, mă. Ia, deschid. Deja știu titlul. Fuck. Ok. Da, știu și viața reală am altă voce. Acum nu știu ce am vocea asta, dar în viața reală am altă voce. Adică pe YouTube vedeți că am altă voce, nu știu. Dar în viața reală, da. Lasă. Nu am fel la voce, zic. Ce băi, muzică. Ce pitică. Nu uitați să dați un like la acest episod, pentru că devin din ce în ce mai pro, știți, adică nu jucăm acum binișoară. Dar de alte dăți jucam ca un noob. Ați văzut și voi. Mi-ați văzut mă videourile. Ați văzut fața aia. Intră mă, tata. Iată-l. Până că puțin să cum mă. Bravo. E papa meu! Ce-a făcut? Eu îl urmăresc să vezi cum moare. Vezi cum moare. E prost. Mă lași, băi! Nu face asta. Bă, l-aș prinde pe ăla micu, dar nu dă prea multe, pentru că e degeaba mea. Deci mai bine lasă-mi viață. Că ăla nu dă nimic. Dar... Uite personajul. Mamă, ați văzut chestia aia, eram aproape să mor. Holy shit. Iată. Dacă zici că pe asta, nu mă bag. Nu mă bag, nu mă bag. Dar dacă zici că nu e a ta, o bag.
mă bag, man, nu mă bag. What the fuck? No, dude, no. Hai mă, și-am început bine, fute-mă asta. Canta la băsii. Nu trebuia, bă, să mă bag acolo, nu trebuia. Lamba, vaya, ba. Chewbacca. Uita pe Chewbacca. Omule, Chewbacca. Chewbacca. Reflex. Get the fuck out. Yeah, m-am prins. Salsa! No! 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 I hate this game. I fuck this game. I'm done. Da, auzi, bă, nu buie pe al patrulea loc, dacă ăla e nu-ți Mbappé. E Mbappé ce... Ce bă, greu? Asta la măt. Uite pe Jim. Shelly! Ce vrea să fie? M-au spus mulți... Nu tu cunoști pe Jenny, bă, tu cunoști pe Jenny. Ce vrea cu Jenny? Băi, alo! Nu! Na! Nici ăla vrea să mă omoare. Jenny. M-am zis dacă intra ăla. Nice, la, dude. Mulțumesc, dude. Thank you, dude. Nice, la, dude. Thank you, dude. Nice, la, dude. Thank you, dude. Nice, la, dude. Thank you, dude. Thank you so much. Really. Thanks for all. Bitch. Get up. And wrap up the papa no. No. Ah, it's all I need. Nu ne prindem asta. Bă, tu știi că poți să ies în momentul ăsta și ăsta de cap. Iată-l, iată-l! No, dude. I hate this game. I hate this game. În momentul ăsta chiar urăsc jocul ăsta. Deci în momentul ăsta urăsc acest joc. What the fuck? Cât de prost să fii să te duci în unul mic. Ok, mai înțeleg într-unul mare că te prinde, ok. Dar într-unul mic, frate, eram dita mai animalul. What the fuck? Mă, te rog să nu mă mănânci. Stai tare. Spune că le ieși și pe alea. Mă, stai bine. Stai bă cu minte. E cam și periculos să folosești telefonul meu. Ideea. Ce vrei, mă? Ia! Și ziceați voi că nu sunt noob. Pardon. Și ziceați voi că sunt noob.
da bine, mă, că le iei tu pe toate alea, mă, lipi să set. Dacă mai ești pe mine, tot violet. Babă albă. Băi! Nu te pui cu șeful, da? Ai auzit? Nu te pui the big chef boss. Yeah, you bitch. You stop it. Mănânc coada, what the fuck? Nu, tot ăsta nu mai e. Bă, tu știi cum faci? O poartă. What? Nu înțeleg. Ia, bă, că tu știi, dacă nu de rău de ce știu. Ești cu peniu. Nu știu culoarea. Dar nu știu culoarea, că mor. Să te rog. Nu. Nice lag, dude. Nice lag, mă văd noroc. Hai să mă drag acasă. În momentul ăsta închei video aici. Shut the fuck up. Bun, deci cam asta a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Fuck this game.